Situl arheologic de la Angkor Wat este foarte întins, cuprinde peste 50 de temple, iar pentru a vizita cât mai multe dintre ele sunt necesare, evident, mai multe zile. Asta mai ales dacă nu vrei să alergi între temple și alegi să te bucuri de tot ceea ce oferă un astfel de loc încărcat de istorie. De asta am optat să vizităm Angkor Wat timp de 3 zile. În continuarea vlogului anterior, te invităm să descoperim împreună cele mai vechi temple din complex, dar și viața locală din interiorul sitului. Pentru că da, ceea ce pentru milioane de vizitatori e o atracție turistică, pentru o parte din oamenii locului e acasă. Este a doua zi la Angkor Wat. Astăzi am venit tot de dimineață, la aproape de răsărit, pentru că din nou este foarte cald și vrem să ne bucurăm cât mai mult timp de răcoare. Răcoare între ghilimele, dar o temperatură mult mai respirabilă. Și astăzi avem alt traseu, vrem să vedem și alte temple. Drumurile dintre temple, adică de la un templu la altul, sunt drumurile naționale. Situl în sine nu e închis, se circulă prin interior și paralel cu șoseaua mai ai aleile astea care sunt asfaltate pentru bicicliști și pentru pietoni. Deci e destul de fain să mergi pe jos, doar că ai nevoie de încălțăminte comodă. Pentru că uneori mai e asfalt, alteori mai e piatră, nisip, uneori e apă, noroi. Nu prea e bine de venit în sandale. Pentru că e și mult praf. Când am ajuns acasă după data trecută, eram plin de praf pe picioare, șosetele mele erau varză. Și sunt și o mulțime de checkpoint-uri. Ți se verifică biletul la intrarea în câte un templu, la intersecțiile dintre drumuri, la intrare, la ieșire, de mai multe ori. Se uită dacă cartonul ți e perforat pe ziua respectivă. Cred că e muzică tradițională. Am ajuns la unul dintre templele la care voiam să ajungem azi. Templele astea în pădure și mai departe de templul cel mai vizitat au așa o altă energie, parcă mai misterioasă, mai... Da, și cumva parcă mai găsești sculpturi mult mai bine păstrate pe aici. E și mai liniște, nu atâta lume. Wow, ce fain de aici! Uite, vezi, despre asta zic. Că mai mergi și găsești pereții ăștia foarte sculptați. Și la templul principal nu prea vezi așa, sunt mai netezi. Atât că Angkor Wat e cel mai întreg. Și mai înalt. Da, și mai înalt și mai întins ca suprafață. Bine, nu mai întins ca și Bayon. Dar... Zizele mai... exteriorul mai întinse. Dar în astea mici găsești tot felul de detalii. Vezi și aici ai multă apă. Da. Hei, e și moale. În locul unde azi ne poartă pașii a fost un oraș întreg.
Vedem doar ruinele templelor pentru că templele au fost singurele construite din piatră. S-a concluzionat faptul că Angkor Wat a fost cel mai mare oraș preindustrial din lume, cu o extindere urbană de circa 3000 de kilometri pătrați. Orașul ar fi putut susține o populație de circa 1 milion de locuitori. Au fost detectate ruine ale altor temple, canale, drumuri, dar toate sunt încă sub pământ. Practic nu se știe exact motivul pentru care un oraș întreg, o capitală, a fost abandonată și apoi înghițită de junglă. Nu a fost găsită nicio scriere care să ghideze arheologii spre un motiv, o cataclismă, un atac, o epidemie de ciumă, ceva, nimic. Există totuși o presupunere. Cercetătorii au tăiat copaci din spațiul vechiului oraș și pe baza nervurilor au descoperit că exact în perioada în care s-a prăbușit Angkor Wat a existat o secetă de vreo 20-30 de ani. În toată perioada asta precipitațiile au fost foarte, foarte scăzute și s-a presupus că orașul a fost abandonat din cauza secetei. Deci dacă oamenii nu au mai avut apă, n-a mai funcționat nici sistemul de gestionare a apei și atunci n-au mai putut cultiva orez. Deci nu se mai puteau susține ca oraș. Și din cauza asta a fost abandonat. Dar, repet, asta e o presupunere, nu se știe exact motivul. Uite, asta e plină toate cu gheață. Așa, pun în cutiile alea unde țin răcoritoare, nu? Da. Dar e cub imens de gheață. Și l-a tăiat cu fieră străuz. Hello! Ice! Ca la Express, știi că am văzut. Dar cum de nu îi se topește? Păi, E imensă, da. cât un stâlp. Hello! Suntem la următorul templu. Și asta e mai roșiatic. Și pare mult mai vechi. Uite că am găsit și intrarea. Asta e total altfel față de celelalte. Da. Totul din cărămidă la exterior. Dar nu știu dacă e cărămidă. Mai degrabă tot gresie, dar tăiată mai mic. Sau așa, da. E foarte cald astăzi față de ieri. Ieri chiar a fost foarte bine, că a fost înnorat cam toată ziua. Dar azi a fost cam senin cam toată ziua. Și dincolo de ora 8 deja foarte cald și mai ales că e și umiditate. Urcăm? Da. Mă uit așa la scările astea. Vezi, aici urcăm pe scările originale, nu mai sunt de alea de lemn. Da, chiar. Astea sunt foarte înalte. Mai ales pentru mine. Uite, vezi? Bucăți mult mai mici de piatră. Da. Și sculpturile se văd altfel. Și ușile, vezi cum sunt intrările în... Mai a fost ușă acolo? De fapt nu e ușă, da. Intrarea e în partea alaltă. N-am stat prea mult, pentru că ăsta e al doilea templu unde găsim un indicator. E un indicator în care spune că nu ai voie cu dronă,
cu cameră care filmează 360 de grade sau 180 de grade. Și acum nu știu care cameră nu se încadrează acolo. Păi sunt la 360. Păi nu, dar 180 și asta noastră filmează. Da, nu știu. Ideea e că am intrat, am urcat pe scări și sus erau mai mulți paznici și mi-au cerut camera să o verifice, s-au uitat un pic la ea, n-au zis nimic, dar după au văzut lavalierele și au zis că să le închid pentru că nu vor ca eu să zic ceva greșit despre istoria lor. Ăla a fost argumentul. Da, așa ceva. Bine, noi povestim exact lucruri pe care le găsim și din ce ne mai documentăm și povestim ce vedem noi la fața locului. Da, că până la urmă nu suntem istorici. Da. Probabil că se mai aud păreri și nu știu că la un moment dat am mai auzit chestia asta, că nu prea e ok cu camera, că se mai uită la cameră. Deci nu la aparat foto, chiar dacă ai așa ceva sau mai mare, dar... Da, deci nu au o problemă cu aparat din ăsta foto profesional, au o problemă cu camerele alea micuțe, Insta360 și nu înțeleg care e ideea și de ce. Și repet, nu e indicatorul ăsta la toate templele. Data trecută nu l-am văzut deloc, l-am văzut azi la primul templu și la ăsta al doilea la care ajungem. Și ne-am tras aici puțin la umbră, unde se mai vând haine, suveniruri și apă. Și asta râdeam cu Laura că nu înțeleg cum de noi nu mai putem de cald, suntem uzi. Și doamnele astea care stau să vândă au eșarfă la gât, pălărie, bluză pe gât, mănuși. Uite și pe tantea asta care aleargă. Are plover din ăla gros pe ea. Dar ei oare și locuiesc aici? Adică nu-mi dau seama. E doar un acoperiș. Doar că e și un copilaș care stă în hamac acolo. Ori vine aici pe perioada zilei și după seara se duc în altă parte. Nu au casă în spate. Cât capul meu e ăsta? Mai mare decât capul meu. Plecăm spre următorul. Taprom! Suntem la Taprom Temple. Până în 2001 nu era foarte popular, dar de atunci, după ce s-a filmat aici Tomb Raider, filmul cu Angelina Jolie în rolul Lara Croft, de atunci turiștii îl tot caută. Majoritatea vin la templul principal, la Angkor Wat și după aici, la Taprom. Deși el nu e într-o stare foarte bună, e interesant că are un copac direct crescut peste el. A fost consolidat în interior pentru că altfel ar fi căzut tavanul, partea de sus. Dar e interesant cum cresc rădăcinile alea exact peste templu. Cred că pentru asta merită să vii la templul ăsta. Să vezi cum a acaparat jungla, tot. Zici că e piatră. De asta zic că e o specie de asta de copac care crește așa peste cu totul, adică nu știu cum îl mai dai jos de aici. Păi nu, dacă îl tai și se usucă și după aia îl tai pe lângă gard, știi, să-l depărtezi, dar e foarte interesant asta scoarță și lemnul, că să zici că e piatră. Când mă uit mai atent, îmi dau seama, cred că așa au toate templele. Roca asta pe mijloc. Structura, cum Structura, de bază. da, și pe exterior sunt blocurile alea de gresie. Și asta am împins, am curățat tot și... Că de asta e și așa de complicat la restaurare, pentru că de obicei cad blocurile alea din mijloc, alea.
Și atunci ei trebuie să le înlocuiască sau să le așeze din nou. Și piesele astea de la exterior le numerotează și după încearcă să le pună la boi, cum au fost. Da, aici se vede cum e jungla care o... Acapară locul, Și practic. gândește-te cum era înainte să scoată la suprafață templele ca lumea. Da. Încă nu pot să zic care îmi place cel mai mult. Pentru că sunt foarte... Adică sunt asemănătoare, dar sunt diferite, pentru că fiecare are câte ceva special. Ce se aude? Păsăroi ceva. Sunetele junglei, dar nu știu de unde. Asta e special pentru că e așa multă pădure în jur și toți copacii ăștia au crescut printre ruine Și peste. și peste. Suntem în ziua 3 de Angkor Wat. În caz că n-ați văzut vlogul anterior, noi ne-am luat un bilet pe 3 zile, adică cu 3 intrări, care e valabil 10 zile. Deci nu trebuie să mergi 3 zile consecutiv să vizitezi templele. Nici noi n-am mers așa, pentru că e destul de obositor și mai iei pauze între. Și astăzi am venit la 13 km de Siem Reap, unde e un alt sit, un complex, Rulos Temple se cheamă. Da, sunt mai vechi decât ce am văzut până acum, adică secolul, să știu, de secol 9. Da, ar fi prima capitală a Imperiului Khmer. Și la Angkor Wat a fost capitală și la Angkor Thom. Asta aici ar fi prima capitală. Și sunt 3 temple principale. Chiar dacă nu e în complexul de la Angkor Wat, poți să intri și aici cu același bilet. Da, satul, sau cum să zic, se numește Prasat Bakong. Și e chiar pe drumul principal care merge spre aeroport. E fain să mai mergi pe jos, pentru că mergi printre casele oamenilor, Hello! mai vezi copii frumoși. Da, asta e partea frumoasă când mai mergi pe jos printre temple, dacă terminează tuk-tuk-ul și nu mergi direct la următorul templu cu tuk-tuk, pentru că sunt sate sau mici așezări, nu neapărat sate. Și vezi viața locală, vezi cum arată casele, cam cu ce se ocupă, cum stau hamace. Eu nu prea vreau să filmez așa direct, pentru că tu intri în intimitatea omului când te uiți. Nu prea ai niciun obstacol. Din ce am văzut, în mare parte sunt case pe piloni. În partea de jos, de desubt, au câte un hamac agățat. Acolo mai dorm și bebelușii. Da, casele astea în zona rurală sunt mai mult din lemn. Asta ar fi primul dintre temple. E mai micuț față de ce am văzut până acum. Bine, asta a rămas. Asta a rămas, da. Acolo se văd zidurile cum mai sunt sub Pământ. pământul de aici în spate, de exemplu, că se vede cum sapă șanțurile și mai scot la suprafață. Și aici lângă e un templu nou. Asta e o arhitectură khmeră. Am mai văzut și la hotelurile mai noi din Siem Reap. Au acoperișul toate cu colțurile astea care de fapt sunt trompe de elefant. Asta e complet dărâmat aproape, adică
cărămizile, bucățile alea de piatră sunt foarte multe căzute și crăpat peretele până sus. Aici, la intrare, se mai văd scrieri. Se văd foarte bine. Am ajuns și la al doilea templu, doar că se restaurează și nu vedem mare lucru. Seamănă intrările cu ce am văzut mai devreme. Lau zice că astea ar putea fi bucăți înlocuite, dar nu știu ce să zic, nu sunt sigură, nu-mi dau seama. Asta aici, în dreapta, e goală, e un loc unde a fost ceva Da, și acolo, în stânga, e pusă o statuetă. Și probabil că au săpat ei cu dalta și au făcut loc și pe aia au pus ca să vezi cum arăta. Nu toate, că sunt unele care sunt mai... doar că diferă foarte mult materialul și nu sunt urme de mușchi pe ele și de... Adică, uite-te un pic, da, cred că tu ai dreptate. uite-te un pic în stânga. Hai din mai față. Uite, vezi ușa, chestia care e Da, ca ușă. corect. Acolo se vede că au trecut timpul peste ea, că au plouat, că sunt urme de cum au stat mușchi și... Da, ai dreptate tu. Să Da, știi că posibil grese. că dacă n-ar mai fi astea, tu n-ai mai avea ce să vezi mare lucru. Mai ales la templele astea de la prima capitală. Uite, și astea sunt înlocuite. Da. Asta e cel mai mare templu din complex. Și chiar arată bine, adică poți să-ți faci o idee de ansamblu. Și că e mai întreg și zidurile sunt mai întregi. Uitați-vă la scările astea. Deci e o bucată masivă de piatră. Da, pe Asta e fain că sunt originale, dar sunt foarte înalte. Și cum erau ei mai scunzi, cum urcau? Că unii dintre ei sunt mai scunzi decât mine. Și intrarea asta. Nu sta chiar sub ea. Acum, ce să fac? Asta toată e curtea templului. Zidul e în față de tot, la drumul principal. Acolo mai este un templu. Și asta e partea superioară. Iată că am ajuns la sfârșitul celor 3 zile de permis pentru a vizita Angkor Wat și templele din împrejurimi. Și au fost practic 2 zile pline, aproape de 8-9 ore. Da. Și o ultimă zi de 4 ore, cam așa, 4-5 ore cu tot cu drum. Ideea e că în tot complexul de la Angkor Wat, dacă ar fi să includem toate capitalele astea, fostele capitale ale Imperiului Khmer, ar fi undeva la peste 50 de temple și noi, să zic, am văzut vreo 12, cred. 12, da. Cam așa. Cred că merită să iei bilet pe 3 zile. Ar fi ideal, zic eu, dacă ar fi bilet pe 2 zile, dar nu există. Există pe o zi, pe 3 zile sau pe 7 zile. Și atunci o zi nu e de ajuns, aș zice eu. O zi e de ajuns dacă vrei să vezi doar templele principale, templul principal de la Angkor Wat, Bayon și să dai o fugă până la Taprom. Dar asta dacă ți iei tuk-tuk să te deplasezi prin complex, pentru că dacă vrei să o iei la pas, ceea ce recomandăm, pentru că dacă pleci de dimineață și iei complexul la pas, găsești tot felul de locuri în care să te oprești și care sunt faine. Plus că mai interacționezi cu oamenii, mai vezi viața locală. Oamenii trăiesc în complex. Vin să vândă tot felul de lucruri. Pentru mare parte dintre ei, turismul e principala sursă de venit. Și da, recomandăm mai multe zile. Acum fiecare se organizează cum are timpul disponibil și cum poate, pentru că poate altora nu le face plăcere să meargă atât de mult pe jos. Da, și cu tuk-tuk-ul o zi e suficient dacă ajungi în fiecare templu și vezi puțin din el. Pentru că dacă pleci dimineața, să zic, la 5:30-6, distanța fiind destul de mare între fiecare templu, Da. 4-5 km, poate uneori
cu drum, cu ce mai iei pauză să mănânci, că e foarte cald, să bei o apă. Mai mult de ora 5 nu poți să stai, 5 și jumătate, Da. deci practic ar fi undeva la 8 ore. Și ar fi cam pe fugă, în sensul ăla, adică și cu tuk-tuk-ul. Mulți merg cu tuk-tuk-ul 3 zile, adică și au tuk-tuk în fiecare zi. Da, poți să-ți închiriezi șofer cu tuk-tuk care să te tot aștepte și să te ducă. Există și varianta asta. Asta undeva la 15-20 de dolari pe zi, depinde de Da. care temple sunt pentru ziua respectivă de vizitat. Noi am venit în principal la temple cu tuk-tuk luat din oraș, dar prin aplicația PSEP. Așa era cel mai convenabil, comandam în fiecare dimineață, venea foarte repede, niciodată nu s-a întâmplat să stăm mai mult de un minut, două. Și ne-am dus la complex cu tuk-tuk, ne-am întors și cred că o singură dată ne-am mai luat în complex. Da. Pentru că se făcuse deja destul de cald și nu mai era plăcut. Dar așa, dacă plecam, cum am făcut noi în primele 2 zile, am plecat pe la 6... La 5 am plecat de acasă, La 5 jumate. 5 jumate, da. Ajungeam pe la 6 în complex. Era foarte plăcut să te plimbi. Vreo 3-4 ore era chiar ok. Da, pentru că e multă umbră. Da. Sunt multe locuri la umbră, poteci prin pădure. Da, asta e fain, că poți să mergi pe aleile alea care sunt amenajate pentru pietoni și bicicliști. Nu trebuie să mergi pe drumul principal, pe unde merg mașinile și tuk-tucurile. Și e chiar plăcut să te plimbi. Ce recomandăm e să respectați regula asta cu umerii și genunchii acoperiți, mai ales la femei. Nu știu dacă vine cineva să vă tragă de mânecă dacă nu respectați asta, nu am văzut să se întâmple, dar am văzut și turiști care nu respectă asta. Ideea e că dacă asta e una dintre condițiile de vizitare, e bine să o respecti. Și să nu veniți în sandale, pentru că e destul de mult de mers pe jos, de multe ori e praf, e ud, poate e noroi. Apă și mâncare găsești cam peste tot, cam pe la fiecare templu mare există câte un punct din ăsta de alimentare, cum zicem noi, unde găsești mâncare, apă, răcoritoare și haine, suveniruri, deci există locurile astea cam peste tot. Nuci de cocos, smoothie-uri, Da. sucuri de fructe, prețurile sunt rezonabile, adică la apă e dublu față de magazin, față de supermarket. Da, o sticlă de 1,5 litru e $1, deci chiar ok. Cam ăsta e prețul standard, atât am plătit. Da, pentru că magazin e 50 de cenți. Da. Și e rezonabil, având în vedere că e o cară până acolo. Legat de cum ne-am simțit și dacă ne-a plăcut la Angkor Wat și la tot complexul de temple, da, ne-a plăcut foarte mult și în anumite momente chiar am fost impresionați de cum arată unele elemente și cum s-au păstrat sau cum au fost ele realizate la vremea respectivă. Ideea e că noi ne-am și dorit foarte mult, de mulți ani, să venim aici și cumva, mai ales în prima zi când am ajuns acolo, parcă nu realizam unde suntem. Treptat, după ce tot vezi temple și temple, nu ți se mai pare, nu mai e așa entuziasmul ăla pe care l-ai avut la început, dar tot e impresionant locul și faptul că ești liber să mergi pe oriunde, practic, și că totul e așa într-un cadru natural, în junglă și vezi cum ruinele sunt acaparate efectiv de pădure, de copaci, de rădăcini. Îți dă așa un sentiment de, nu știu, ai o satisfacție că descoperi tu singur o sculptură, îți dă un sentiment de Da, e și puțin mister sau... da, e ceva așa, un amestec de senzații. Unde mai ai senzația că ar putea să mai apară câte o maimuță sau câte o... Da, nu prea știi ce-i dincolo de colț. Da, mai auzi sunetele junglei. Nu pot să zic că am întâlnit aglomerația pe care ne așteptam să o găsim într-un loc unic, un sit UNESCO. Sunt foarte mulți turiști și mai ales dimineața, dar cei mai mulți sunt la templul principal, la Angkor Wat. Dacă te îndepărtezi, deja sunt turiști, dar nu e aglomerația așa cum te-ai fi așteptat să fie om lângă om prin jurul templelor. Pe lângă templul principal, care impresionează prin faptul că e întreg și îl vezi așa de masiv și poți să vezi pereții exact cum erau odată. Da.
Pe lângă asta, ne-au plăcut foarte mult și templele micuțe, unde găsești sculpturi originale și pereții gravați, scrieri, Plus că la Baion erau acele Da. fețe realizate din bucăți de piatră. Acolo, după am aflat că erau peste 200 de fețe, dacă ar fi să le numeri. Da, erau Tot multe, numai că templul. trebuie să fii foarte atent, că unele nu se mai văd foarte clar. Da. Și ce mi-a plăcut din nou foarte mult a fost Taprom. Acolo vedeai cel mai frumos cum natura a acoperit efectiv ruinele și copacii ăia foarte interesanți, doar acolo i-am văzut, doar la templul respectiv. Da, e partea unde e mai multă junglă. Acolo e mult mai multă vegetație și templele respective sunt chiar în mijlocul pădurii. Da, asta e fain, că în jurul sitului nu sunt construcții, nici nu e permis. Și atunci, după ce ți iei tuk-tuk-ul și te duci de la cazare în complex, pur și simplu ajungi așa, într-o altă lume, parcă. Nu e ieftin să vizitezi tot situl, dar până la urmă cred că merită. Pentru că practic ar veni undeva la $20 pe zi, în care poți să intri și să ieși din templu de câte ori vrei. Deci dacă vrei să iei tuk-tuk, să mergi înapoi la cazare după 4 ore și te odihnești, după care să revii în templu pe la altă intrare, sau dacă ai propriul tuk-tuk sau un șofer închiriat pentru mai multe zile, poți face lejer asta. Deci cumva nu e foarte scump. Dacă, de exemplu, comparăm cu Sri Lanka, unde luai biletul pentru o zi, costa $30 sau 35 și nu puteai să intri de mai multe ori în aceea zi. Chiar mi se pare ok, pentru că suprafața e mult mai mare și locurile pe care le poți vedea sunt mult mai multe. Există pază la fiecare templu, există pe lângă asta niște oameni care au o uniformă inscripționată cu UNESCO și mai sunt și oamenii care stau la intrare și îți verifică permisul de intrare. Și îl arăți de fiecare dată, dar se perforează o singură dată pe zi și atunci ei știu că tu ești în ziua 2 sau ziua 3 de văzut Angkor Wat. Da, și rețineți că dacă cumva pierdeți biletul, pentru că se poate întâmpla, să faceți o poză, asta am mai zis când am luat biletele, dar faceți o poză cu telefonul sau cu aparatul foto și dacă cumva pierdeți biletul, mergeți înapoi la sediul de unde l-ați cumpărat, arătați poza și vi se dă alt permis. Da, pentru că teoretic dacă îl pierzi, ar trebui să plătești din nou biletul. Da. Și dacă l-ai luat pe 3 zile sau pe 7 zile, nu e chiar plăcut. Nu mi se pare exagerat prețul. Nu e ieftin, mai ales dacă mergi în mai multe locuri și vrei să vezi mai multe locuri din țară sau din Asia, dar... Și până la urmă vii odată în viață. Nu vii de mai multe ori să vezi același lucru, așa că odată în viață merită. Deci cam asta a fost experiența noastră la Angkor Wat. Sperăm că am reușit să aducem dincolo de ecran atmosfera de aici și cum am simțit noi tot situl ăsta. Noi cumva am vrut să aducem și informațiile și povestea locului ca să înțelegem și noi și voi ce a fost aici și practic ce însemnătate are locul, da? Și totodată să vă povestim și cum am simțit noi locul, cum e să mergi 3 zile printre ruinele astea, care e sentimentul pe care îl ai atunci când te plimbi printr-o junglă, practic. Da. Sperăm că am reușit să transmitem tot ce am vrut să transmitem. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre, chiar ne ajută să primim un feedback și să știm cum ați văzut voi experiența noastră și ne vedem data viitoare.